serios, mai multe scheme. Am văzut și un de-astea în trupe. Bravo. Și mai e o fază, când să sare, știi, să mă dai într-o parte și în alta. A, știi ce zic? Da, cu picioarele. Da, iar le scoți. Bă, da, Roxana le ia pe toate, mă. Și repede, repede. Nu mai mai... Păi, dar cum poți să... Trebuie repede, Crin, Roxana. Hai, bine, nu să vezi că n-ai cum da aici. Că Nu, de... Nu, prima dată. Prima. Îmi stai în brațe. Apoi te desfaci. Și eu te... Și dau așa, așa, așa. de sar în față. Da, hai. Așa, acum te desfaci. Și n-ai cum. Bă, e greu. Nu se poate. Nu, mă, hai mă, lăsați cu astea. Avem câteva de-astea. Dar la mine. E greu, Roxana. Și din brațele mele să devii pod. Și asta. Bine, deci de sari. Și vii pe spate, știi, faci podul. Am arat și ușor, da? Așa. Bă, da. Ușor. Și picioarele. Și picioarele. Ia, nu pe ei, nu se Păi, dar nu pot, că nu pot să mă ții. Păi, am văzut ce pot. Da, sar la mine brațe cu totul. Hai mă hrănește așa grea. Este, Doamne, parcă grea și pune, bine. Așa. Ești grea, mă. Dar mă te lași în pod, așa. Și lasă picioarele în jos. Deci din spate trebuie să lași picioarele în jos. Deci tu de aici. Trebuie să lași picioarele în jos, știi, să te faci pod. Și mai e o fază. Să pui piciorul pe umăr. Păi să stăm împreună. Și eu pe unul, păi tu ești mai mică. Păi și ce să faci cu el? E frică. Ce să faci cu el? Așa, și ce să faci? Îl țin. Și ce să faci? Ce să faci? Cine mă trage bună, cine mai trage sunt grații. Numai că începe muzică. Nu mai fi frică. Așa. Păi n-am oprit față de bucură. Hai, și după aia să dau numai așa. Și lasă picioarele exact aia. Și pe aia vin să așa. Da. Trebuie prise din astea mai multe. Poți să sări peste. Păi, dar și eu pot să stau. Ia, dar pune-te așa, pe aici. Așa. Așa, ca să vezi. Ușor. Hai. Hai mă, păi și cum să sari așa? Așa, hai. Da. Cum așa? N-ai cum să sari și unde te duci în picioare? În burtă așa, te duci așa. Băi, păi degeaba o pun eu acolo dacă voi nu faceți nimic interesant. Adică, s-ar trebui să fie așa. Nu, puteți să intrați pe sub, puteți să faceți ceva la ieșire, știi? Da, ia pune-te și mă ies eu așa. Hai, cum mâncați. Hai, Dau un pod, ia pune-te un pod. Nu pot decât din așa. hai, hai, de unde poți tu, hai. Ia. Dar mai puțin. Ia, nu că așa de mine, hai. Ia, hai. Mamă, te-am am. Hai, Nu mai are activitate. ce căreță. Ia, ia, poate să fac pot. Și să mai fac. Ia,
pentru mișcări videoclip. Nu, mă, nu. Nu, mă, ne le facem noi. Trebuie să fie ceva original, asta zic. Aia am capul noi. Da, vezi? Da? Și cum începem? Nu, da, asta așa, că mie nu place că... De-aia cum ai făcut mai devreme. Tu poți să faci așa, bun, știi, noi să stăm acolo, să ne mișcăm și să încep cu dactele, balet, de ce vrei tu dactele, pricep, știi ce zic? Da, trebuie să avem niște mișcări stabile, dar oricum, asta se va întâmpla când ne dăm muzica. Dar trebuie să ne gândim, frate, să fim inventivili. Pentru că nu... Atunci nu o să avem timp, știi, să... Trebuie să chiar să repetăm, știi? Deci, că ați adus foile, nu? Le-a luat. Păi s-a auzit. Voi ați râs de schemele mele. Ai, nu, Hai, mă, că glumeam și ce. Stai să mai mi-aduc aminte. Că și eu am făcut asta și asta. Să mă mai gândesc. da, iată. Hai! Hai! Da, așa, așa. Hai! Dar din ora de asta, știi? Gen din dans, așa și... Poate puteai și a treia, că e mare. Nu, mocioi. Din dans acolo, și toată coarda, să merg puțin la coarda. Da, și începe. Și ce vei și veni, dar asta te interesează. Da. Să vin fără frică. Da. Nu? Eu era un ăsta. Nu mai țin minte. Un cânt ăsta. Când intra și cealaltă persoană. Hai, mă, că nimeni nu s-a născut învățat. Da, puteți să vedem să ne pună și un video. Hai, să-mi dea acolo. Da, era mai bine să avem și noi. Dar trebuie original, mă gândesc. Nu? Da, frate, nu mai stilul reggaeton trebuie să fie, frate, mișcări. Tu le ai. Ruperi. Mișcările alea. Dar vezi, până nu auzi muzica, nu, cred că nici nu simți așa nevoia să o dansezi, știi? Dar ai văzut că atunci când auzi Păi atunci când îți auzi o să muzica. ne vină pași. Da. Că așa nu am cum, pe ce? Dar atunci când o să avem muzică, o să ne vină Da, și poate nu e complimentat cu o grămadă.